cu cine am început eu ziua cu autostopul cu mama, care m-a dus la o benzinărie și azi urmează Franța, spunem pa Italia și pa. Drum bun, mămică, te iubesc, ai grijă de tine. Un minut, am prins imediat, mergem spre Franța. Comment ça s'appelle? Jaume. Jean. Jaume. Jean. Ah, Jean. Merci beaucoup. Intrăm în Franța. Grazie. Arrivederci, Italia! Easy. Also for 11 km are tunelul, geografic linia între Italia și Franța trebuie să fie undeva pe aici, în tunel. France! Deci acum oficial suntem în Franța. Și avem zăpadă aici. Au revoir! Și vremea s-a schimbat așa, subit, mă rog, nu prea subit, că nu era atât de cald la Torino. Pe acolo. Ui. Așa. Hai, cu vreun camionaj, ceva. Hai la Grenoble. Bun, să-mi arunc cu cartonul cu Franța. M-am spus, uite, o mașină de Franța. I-am făcut semn. France? Ui. Pa! Imediat. Așa că nici nu l-am folosit. Zicem papa și mergem la Grenoble. Yes! Grenoble! Asta e primăria din Grenoble și uitați cum fâlfâie mândru, sau nu fâlfâie prea mult, steagul nostru tricolor. Și trebuie să mă întâlnesc cu gazda mea, o tipă din Guatemala, cu Natalia. Bun. Ia uzi, muzică românească. Sper că e o manifestație pentru drepturile omului, drepturile tuturor. Să deci ceva și mâncăm. Hai să vedem, poate vine ceva. Hai, părinte, manele, pizza, gratis, aici pe Rin Gypsy. Profităm de Grenoble! Și am ajuns în Sassenage. Aici locuiește, de fapt, Natalia. Și da, e o suburbie a Grenoble. Și a început să plouă și mai tare, dar mâine va ieși soarele, să țin. Spune și voi ce cu vremea asta de merda! Sper să prind repede o ocazie, că și că la Avignon nu plouă. Domnișoarelor de la Avignon sosesc. Unde se vă arăt? Iser. Oho! Măricel, Măricel. Parcă Iser se cheamă și regiune. S-a oprit, s-a oprit, s-a oprit. A început chiar să plouă. Nici 5 minute n-am așteptat cu camel până la următorul peaj. Hai cu să vă continuare spre Avignon, unde nu plouă. Totul funcționează atât de bine. Vremea s-a schimbat total, nu mai plouă, e soare, sunt aproape 20 de grade. Și Avignonul, da, e un oraș super de vizitat. Pe aici trece Ronul, e celebru Pont Avignon, celebru pod și cântec faimos. A fost Avignon o reședință papală, așa că da, e patrimoniul UNESCO. Am ce vizita. Și cu gazda trebuie să verific, trebuie să mă conectez la net, probabil nu. Așa că nu știu dacă o să continui spre Montpellier azi sau ce voi face, dar
acum știu sigur că vreau să vizitez orașul. Și asta e celebrul Ron, care vine din Austria, străbate Germania, Elveția și jumătate de Franța. Multă lume! Și iată-mă, sunt în Palatul Papilor. Am intrat gratis din nou și o să vizitez și podul Avignon. Pentru priveliștea asta am meritat, ce să vă zic, bani n-am dat, efortul. Și haideți să vă arăt podul, celebrul pod din Avignon. Seara asta, surprinzător, am primit o invitație prin Couchsurfing de la un tătic, Luc, cu fiul său, pe care îl cheamă Antonin. Asta e o străduță, cea cu bărulețe, cu oameni boemi. Filming a video. So I'm meeting this guy, also a traveler, Fabien? Yeah, Fabien. Fabien? Yeah, Fabien. He did also Camino de Santiago. By the north, by País Basco. I will do the same the same way funny. as him. So yeah, you meet always nice Yeah, people and, heart of the world. and It's travelers. like this. Yeah, the world is big, but in the same time it's short. So It's very short. Okay. So you have to visit it if it's short. good. Chiar dacă nu aș fi găsit prin Couchsurfing gazdă, Fabian ar fi a spus, da, dacă n-ai unde să stai, te invit la mine. Da, bă, uite cum tot universul ăsta e cu tine când gândești pozitiv și da, de treabă tipul. Ultrea, am învățat un cuvânt nou, e un fel de, nu știu, o spaniolă veche și expresia asta se utilizează pentru pelegrin în Camino de Santiago și e un fel de mai departe. Ai ajuns aici, mergi mai departe. Ok, Ultrea. Începe să-mi placă din ce în ce mai mult de francez. S-a mai oprit un tip, m-a întrebat cum fac, călătoresc, merg pe jos, mamă, spirit liber. Găsești mulți oameni boemi, oameni deschiși, francezii ăștia. Bun, și am ajuns la lumea gazdă și mâncăm ceva nou, în franceză se numește. Și mâncăm maș, ceva, o salată, ceva verde, n-am mai mâncat până acum. În engleză era ceva corn lettuce. Corn lettuce, perhaps. Și la sfârșit ceva brânză, bineînțeles, suntem în Franța, brânză de capră și ceva brânză. Pyrénées. De Pyrénées, ok, niște brânză de Pyrénées. Good. Bye. Ok, am stat cu Luc în Sorbiu, la vreo 10 km de Avignon și a fost atât de amabil că m-a și dus la ieșirea din Avignon. Și urmează Montpellier, unde am găsit o gazdă așa, last minute. Am baftă.
Franța, funcționează autostopul, mers cu femei, cu oameni în vârstă, cu oameni tineri. Vive la France! Mi-a dat și numărul de telefon să-i trimit poza pe WhatsApp. Cu toți cu cei care mai au la ocazie, fac o poză și le trimit. Ieri au protestat tinerii și astăzi toată lumea pentru mediu. Pentru ecologie. Nu vezi de ce București e micul Paris, influența franceză. Și bineînțeles, suntem în Franța, așa că mâncăm clătite crêpe la mama lor acasă. Și nu clătite dulci, ci clătite sărate, uite, cu brânză, bineînțeles brânză, doar de Franța, și ceva sălămior. Așa că, vive la France, vive les crêpes! Vive la France et surtout vive les crêpes. Și celebrul castel din Carcassonne, orașul fortificat. Daniel, ce femeie, Daniel! M-am dus până în Toulouse, până în centru, am făcut special pentru mine un ocol. Nepoata ei călătoare, așa că m-a ajutat și pe mine. Mi-a dat carte de vizită, așa că o să-i trimit poza și mail și tot pe WhatsApp. Sunt în Toulouse și să vedem, am gazda. Trebuie să spun Wi-Fi. Am ajuns în Toulouse, care e cunoscut ca orașul roz. Și aici în Toulouse e și capitala Occitania, așa că avem semne bilingve în franceză și în occitană. Ei sunt mândri de asta. Camino de Santiago, care o să încep în 4 zile, un pic. Bun, am un pic. Și am ajuns în piața Capitolului și din nou un protest. În Franța, dacă nu e protest, nu e o zi normală. Văd steagul Algeriei. Așa o chestie cu Algeria. Așa că vive Algeria. N-am gază în Toulouse. Așa că mă întreb spre ieșire și ce să fac? Continui. Am trimis un mesaj celor din, uite cum se numește, un oraș cu H, ultimul oraș, la granița cu Spania, de Ilul. E o tipă din Grecia și o tipă mă pot primi mai devreme. Și să vedem. Oricum nu mai plouă, cortul e cu mine, tranquil. Pare naibii de scumpă Franța, față de când am fost ultima oară, de 4 ani și mai bine. O baghetă, mă, e cea mai ieftină pâine. Ar trebui să fie 1 euro, mă! 4 lei jumate pâine. O frățică, la noi 4 franzele. Baghetă. Tipa mă primește fără nicio problemă, ideea e să ajung. Nu cred că, sau nu știu, voi ajunge seara, noaptea asta, e și departe, e și întunecă, măcar să ies cumva, să găsesc un nou de port, măcar să avansez un pic. Bă, nu uite că face băiatul autostop cu noaptea! Și e prima noapte în cort și inaugurez un cort nou. Cortul meu Rock. Se numește Rock. Și sunt mulțumit de el. Hai să vedem.
Bună dimineața! Am dormit bine și corpul e bun. Mulțumit de el, chiar a plouat și n-am simțit nimic. Așa, și micul meu dejun. Paște! Românesc. Suntem în Pirinei și e zi și nu plouă și e frumos și sunt cu Lionel. Și gata, suntem în drum spre Spania cumva, așa că toți. Sunt deja în țara Paștilor, pentru că și ține și de Franța, ține și de Spania. Bayona în Euskara, în limba Paștilor. Bineînțeles, aproape de Atlantic, aproape de Pirinei, a început să plouă. Ok, am ajuns în Amdai cu Carla. Băi, cred că Franța e țara unde m-au luat la ocazie cele mai multe femei. Și au dus pe puie. Super! Ok, acum trebuie să ia legătura cu gazdele mele și să dau jos geac. Și după cum vă spuneam, dacă nu protestezi, nu ești francez adevărat. Mamă, euskera e o limbă... Asta e interesant, că nu are nimic în comun cu nicio altă limbă și o limbă atât de veche. Ce-mi plac bisericile cu miros de lemn, care scârții. Ce vedere frumoasă! Am impresia că Bidasoa se numește râul și desparte practic Spania de Franța. Așa că pe partea altă este Irun. Acolo o să ajungă mâine. Și nu o să încep oficial pelerinajul Camino de Santiago. Cred că în română Santiago e Iacob, Sfântul Iacob. Și nu o să mă opresc în Irun, că am o gazdă în San Sebastian.